Dialog privind Găgăuzia. Bucătăria găgăuză. Bucătăria națională găgăuză este unică și reflectă trecutul nomad al poporului. Originalitatea acesteia constă în alegerea anumitor condimente. Pasta de ardei roșu este des folosită în bucătăria găgăuză deoarece dă bucatelor un gust deosebit. Pe masa de sărbătoare la găgăuzi se regăsește caurma din carne de miel, bulgurul, sarma, ghezlemea, caimaclă sau gustări de ardei dulce, roșii, vinete și brânză. Caurma este o tocană tradițională din carne de miel gătită la foc mic și se servește fierbinte sau rece, în primul caz fiind felul principal, iar în al doilea o gustare. Pe timpuri, caurma rece cu brânză de casă era setul de produse pe care păstorii îl luau când plecau în câmp cu oile. Găgăuzii prepară din carnea de miel diferite bucate tradiționale. De exemplu, șurpa se face din carne de miel și ficat. Se gătește mult timp la cuptor după o tehnologie specială. Tradițional, șurpa se gătește când tinerii după nuntă se mută în casă nouă. Găgăuzii sunt un popor creștin ortodox, astfel în perioada de post se pregătește tradițional varza murată amestecată cu bulgur și legume. Brutăria ocupă un loc aparte în bucătăria găgăuzilor. Ghezlemea și căvârma sunt cartea de vizită a poporului. Ghezlemea se pregătește dintr-un aluat subțire în mai multe straturi, de cele mai multe ori cu umplutură de brânză sau măr, care se prăjește pe tigaie. Căvârma se face din aluat cu umplutură de brânză de vaci și smântână și se coace în cuptor. Din deserturile găgăuzilor, cea mai cunoscută este cabaclă, cuptura dulce cu umplutură de bostan. Dialog privind Găgăuzia.